Ha? Cum este vremea la Paris, dragul meu? Plăcută, plăcută, frumos, soare, aer. Mersi. În Le Monde scrie că este frig. Ce frig, 20 de minute. Pe urmă s-a făcut frumos, s-a nins, toate. Apropo, am uitat să te întreb. Cum e vremea la Paris? La Paris e frumos, e soare, e cald, e plăcut. În Le Monde scrie că e frig. Da, dar nu vă luați după presa occidentală, minte. Apropo, cum este vremea la Paris? Îl mușc. Le Monde ce zice?